Panică mare în această după-amiază în municipiul Drobeta-Turnu-Severin, după ce un incendiu puternic a izbucnit în zona Cicero. Două echipaje de pompieri au intervenit de urgență. În ultima perioadă, pompierii mehedințeni au intervenit pentru lichidarea a tot mai multe incendii de vegetație uscată. Astăzi, un incendiu puternic a izbucnit în zona Cicero, cu posibilitatea de propagare la casele din imediata apropiere. În această după-amiază, două echipaje de pompieri din cadrul detașamentului Drobeta Turnu Severin au intervenit cu două autospeciale de stingere pentru lichidarea unui incendiu izbucnit în municipiul Drobeta Turnu Severin. La sosirea pompierilor, incendiul se manifesta pe o suprafață de circa un hectar și jumătate, la vegetație uscată, cu posibilitatea de propagare la casele din imediata apropiere. Pompierii au stins incendiul în limitele găsite, cauza probabilă fiind folosirea focului deschis în spații deschise. Pe această cale, specialiștii Inspecției de Prevenire le reamintesc cetățenilor măsurile de prevenire care trebuie respectate pe timpul lucrului cu focul deschis. Nu utilizați focul deschis în locuri cu pericol de incendiu și pe timp de vânt. Nu utilizați focul deschis la distanțe mai mici de 10 metri față de materiale sau substanțe combustibile. Arderea miriștilor, resturilor vegetale, gunoaielor, deșeurilor și a altor materiale combustibile să se facă în locuri special amenajate. Cetățenii trebuie să se intereseze la primărie în ceea ce privește planificarea zilelor și locurilor special amenajate, în care se adună resturile menajere și vegetația uscată din localitate în scopul arderii. Arderea resturilor vegetale, gunoaielor, deșeurilor și miriștilor să se facă numai pe baza permisului de lucru cu foc, după ce a fost informat în prealabil Serviciul Voluntar pentru Situații de Urgență. Asigurați supravegherea permanentă a arderii și stingeți jarul după încetarea acesteia.